And there was a young man, he was on drugs and cocaine, Era un tânăr dependent de droguri, de cocaină, whiskey. de whisky. He lived in a slum, Trăia într-o mocirlă, practic, and I was doing the Bible studies with him. Și cu el am făcut studiu biblic. And after the fourth lesson, După lecția 4, he said, Pastor Thomas, what have I got to do to have mi-a zis, Jesus? frate Thomas, ce să fac ca să-L primesc pe Iisus în inima See, the mea? Holy Spirit drew him. Vedeți, Duhul Sfânt l-a tras. And I explained to him right then, I-am explicat chiar atunci he needs to turn his life over to că Jesus trebuie să-și predea viața lui Iisus as Lord. ca Domn. He got on his knees. S-a pus pe genunchi He invited Christ in his life. și l-a invitat pe Hristos în inima lui. I was back over in Brazil and walking down the street one night. Într-o seară eram în Brazilia pe stradă A truck stopped. și s-a oprit un camion. A guy got out. S-a dat jos un individ. Man, I didn't know if a guy was coming and going to Nu stab știam. me or rob me or shoot me. Nu știam de ce vine. Poate vrea să mă înjunghe, să mă jefuiască sau să mă împuște. And this man come running up to me. O ia la fugă, o rupe la fugă spre mine și mă ia în grabbed me brațe. and hugged me. He grabbed me and hugged me. Yeah. I said that. Oh, okay. And he said, I love you, Pastor Thomas. Și mi-a spus, Pastore Thomas, te iubesc. It was that man. Era omul acela. He says, my Tânărul whole acela. life has changed. Viața mea s-a schimbat. He said, I don't live in the slum no more. Nu mai trăiesc în mocirlă. He went back to school and got an education. S-a întors la școală și a terminat școala. He got a better job. Avea o slujbă bună acum. He got into the church. Era în biserică He's serving the Lord. și îl slujește pe Domnul. He got out of the slum. A ieșit din mocirlă. Got his family living up in a better place. Familia lui locuiește acum într-o zonă bună. He doesn't use his money to buy drugs or whiskey no more. Nu-și mai cheltuie banii pe droguri și pe whisky. You see what Christ did in his life? Vedeți ce face Hristos în viața oamenilor? He changed his life. I-a schimbat viața And it affected everything about him and his family, și a influențat totul pe el, familia his lui, education, educația his lui, job, slujba lui, everything. totul. You see? That's what the power of the gospel will do. Asta va face puterea Evangheliei.